Cât de disperată să fii de atenție încât să ajungi să îți otrăvești propriul fiu de 5 anișori pentru like-uri pe Facebook? Salutare, Fantrup, am azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să-i găsesc vreodată. În videoclipul de astăzi, m-am enervat atât de tare, n-aveți idee, nu vreau să-l fac, vă zic de pe acum, nu vreau să îl fac, m-a enervat atât de tare, este un caz destul de lung, nu știu câte minute o să aibă videoclipul ăsta, dar e unul destul de lunguț. Vorbim despre o mamă atât de disperată să posteze poze cu fiul ei bolnav, în ghilimele, da, să le posteze pe MySpace după să treacă la Facebook, știți voi, tranziția aia dintre MySpace și Facebook, și practic să încerce să primească cât mai multă atenție. Dacă nu știați, această boală mentală până la urmă are și un nume care se numește Munchausen by proxy. Probabil ați auzit de această boală psihică de la cazul Gypsy Rose Blanchard. Mie nu-mi place să mă uit la el când l-am făcut, pentru că mi se părea că sunt destul de cringe, dar haideți să vă explic mai întâi ce înseamnă Munchausen by proxy și după să intrăm în caz. Am încercat să caut traducerea în română, s-ar fi tradus ca Munchausen indus și e practic o boală psihică prin care face ca cel care are grijă de o persoană să cercească atenție prin persoana de care... să cerșească atenție prin persoana de care are grijă, pretinzând că e bolnavă. Adică să vă dau un exemplu în cazul ăsta, da? O mamă cu un copil vrea atenție, așa că ce face? Îmbolnăvește acest copil ca să primească atenție pentru că are grijă de el. Haideți să vă povestesc puțin despre psihopată și mai exact despre copilăria ei. Lacey Spears s-a născut pe 16 octombrie 1987 în Atlanta și această fată, da, părinții ei nu îi dădeau absolut deloc atenție și pe lângă treaba asta erau destul de bolnăvicioși, să spun așa. Mama ei avea diabet, iar tatăl ei suferea de două boli. Una era Crohn și cealaltă era boală celiacă. Da, am zis bine. Și părinții ei primeau foarte multă atenție pentru că erau bolnavi. Și totuși ea nu primea absolut deloc atenție din partea lor, așa că atunci când a ajuns la școală, a început să mintă foarte mult. Era genul ăla de persoană care, nu știu, își cumpăra un bandaj de picior și îl punea la picior, ajungea la școală și le spunea tuturor că a căzut și și-a rupt piciorul. Și dacă oamenii nu o credeau, inventa altă poveste ca să spună ce s-a întâmplat cu piciorul ei. Nu știu, la un moment dat a spus că ea de fapt suferă de anorexie, nu a mâncat de 3 zile și a cedat și și-a rupt piciorul sau și-a sclântit glezna. Și oamenii erau ceva genul, te-am văzut ieri că ai mâncat un hot dog? Și Lacey e ceva genul, da, știu, da, în afară de hot dogul ăla eu n-am mâncat nimic de 3 zile. O altă treabă era că Lacey era obsedată de păpuși și nu vă gândiți că era și eu am avut la un moment dat o perioadă în viața asta când eram mică și eram obsedată de păpuși. Doar că Lacey era obsedată la modul, acele păpuși erau copiii ei. Dacă venea cineva, o prietenă, să se joace cu acele păpuși, o lua și o strângea de gât. O prietenă de-a ei a încercat să se joace cu păpușa ei și a luat-o și a strâns-o de gât. Și când mama acestei prietene a venit la ea acasă să o ia, da, să o ia înapoi acasă, a văzut că este învinețită în jurul gâtului. La vârsta de 14 ani, Lacey a început să își mintă colegii cum că este gravidă. 3 zile după ce a început să zică la toată lumea că este gravidă, vine la școală și le spune tuturor că a făcut un avort. Iar colegii sunt ceva de genul, unde te-ai dus să faci avort? Iar Lacey le spune, da, aici în Atlanta, la spitalul din Birmingham, m-am dus acolo. Și o fată, cărei mamă lucrează la acel spital, zice, eu știu că la acel spital nu se fac avorturi, așa că Lacey e ceva de genul, da, am greșit, nu m-am dus în Birmingham, m-am dus în celălalt oraș în Florida ca să fac un avort. Cum greșit? Cum nu știi la ce spital te-ai dus să faci avort? Lacey de când era mică visa să fie mamă și dintotdeauna a vrut să fie mamă, de unde și obsesia pentru păpuși. Și bineînțeles că în momentul în care în biserica din acea comunitate, da, s-a deschis o creșă și oamenii mei căutau oameni care să aibă grijă de copii. Lacey a fost prima care s-a dus acolo să se angajeze și a început să aibă grijă de acești copilași la creșă. Și pe lângă treaba asta, în punctul ăsta are vreo 18 ani și se mută într-un apartament cu sora ei, nu mai locuiește cu părinții ei, da. Și lucrează la această creșă și pe lângă treaba asta face pe dădaca. Și chestia cea mai înfricoșătoare la lucrul ăsta e că oferea serviciile de dădacă pe gratis, numai ca să poată sta cu diferiți copilași. Și gândiți-vă că la un moment dat a dat de această fată, dar numele ei este Cristi și avea 17 ani. Și tocmai ce născuse un băiețel. Băiețelul în punctul ăsta avea 10 luni de zile. Cristi, fată de 17 ani, se chinuia să-l crească. Și în momentul în care a venit Lacey și a spus, măi fată, uite, eu am experiență, da, lucrez la o creșă, sunt dădacă, etc. Poți să te ajut să ai grijă de acest copilaș pe gratis, n-ai nevoie să mă plătești. Iar Cristi, bineînțeles, s-a simțit de parcă i-a pus Dumnezeu mâna în cap și a zis, da, bine, sigur, perfect. Problema este că, virgulă, Cristia noastră nu are o mașină.
mașină. Lacey are o mașină și programul era făcut după Lacey. Adică dacă Lacey zicea eu pot să vin la ora 2 să-l iau, la ora 2 venea să-l ia și eu pot să-l aduc la 10 seara înapoi, la 10 seara venea și l-aducea înapoi. Deși era mult prea mult timp ca să stea cu acest băiețel. Și totul începuse să devină din ce în ce mai bizar când Lacey îi aducea băiețelul înapoi acasă și îi spunea că atâta timp cât a stat cu ea, avea probleme cu urechile. Făcuse infecție la urechi. Și după aia când o aducea înapoi acasă și nu mai era cu Lacey, băiețelul era perfect sănătos. Totul a început să ducă din rău în și mai rău în momentul în care Lacey a luat băiețelul sâmbătă dimineață și trebuia să-l aducă înapoi duminică seară. Vine duminică seară și Christy o sună pe Lacey, dar Lacey nu răspunde. Și ea ajunge înapoi cu băiețelul luni dimineața. Nu i-a dat nicio singură explicație lui Christy și cam ăsta era momentul în care ea s-a gândit să taie orice legătură cu această fată. Avea nevoie de o dodacă, dar to be honest, nu, it's not worth it, ok? Nu. Gândiți-vă că Cristia noastră a spus că la un moment dat s-a dus în parc cu băiețelul ei și a întrebat-o cineva dacă ea este dădaca băiețelului lui Lacey. Pentru că Lacey se ducea în jur, da, și spunea tuturor că acela este de fapt băiețelul ei. Bineînțeles că ea a fost devastată în momentul în care a aflat că nu mai poate să fie dădaca acestui băiețel, dar sincer nicio problemă pentru că mereu găsești câte o mamă îndurerată care are nevoie de o dădacă pe gratis și găsește această fată de 19 ani. Numele este Autumn. Și Autumn noastră avea un băiețel de 6 luni și bineînțeles, exact aceeași treabă, da? Venea lua acest băiețel, îl ducea peste tot, spunea tuturor că acesta este băiețelul ei, doar că în punctul ăsta începe să posteze poze pe MySpace și descrierea la aceste poze erau ceva de genul: el este totul meu, el este lumina ochilor mei, iubirea de mamă nu are limite. Nu știu cum să zic, dar nu ești tu mama lui? Și la un moment dat cineva a întrebat-o în aceste poze, da, a întrebat în comentarii: hei Lacey, e băiatul tău? Și ea a răspuns: da, e băiatul meu, lumina ochilor mei, s-a născut pe 14 februarie. Excuse me? Adică să fie ăla băiatul meu și eu să vă poze cu el și cu tine, postându-te, prefăcându-te că ești mama lui? Nu. Aceeași treabă cu acest băiețel, de fiecare dată când îl lăsa înapoi la mama lui, îi spunea că are probleme cu urechile, are infecții la urechi, dar acest băiat era perfect sănătos când ajungea înapoi la mama lui. Ce se întâmpla cât era cu Lacey nu se știe, dar ce știm clar este că în punctul ăsta Lacey are 20 de ani și realizează că de ce să am grijă de copii altcuiva când pot să îmi fac singură copii? Singura problemă e că am nevoie de un bărbat, dar cât de greu e să găsești un bărbat cu care să întreții relații intime. Așa că Lacey s-a dus la vânătoare și a găsit, în primul rând, a găsit acest bărbat pe nume Blake. Este un ofițer de poliție. Țineți-l minte, vă rog foarte mult. A ieșit la câteva întâlniri cu el, dar Blake a realizat că Lacey cam voia prea repede să ajungă în patul lui, așa că s-a decis să rupă orice legătură cu ea. Nu au întreținut nicio relație intimă, dar nu este nicio problemă pentru că Lacey după se întâlnește cu Chris. Chris este un vecin de-al ei și el realizează că exact aceeași treabă. Lacey cam voia să se bage în patul lui mult prea repede. Nu voia să iasă la întâlniri, nu prea voia să primească flori, voia pur și simplu intimitate cu el. Așa că zis și făcut, Chris i-a oferit ceea ce voia și nu la mult timp după asta, Lacey rămâne gravidă. Chris află că Lacey rămâne gravidă și e ceva de genul: nicio problemă, mă bucur foarte mult pentru tine, știi ceva? O să fiu acolo pentru următoarele 9 luni și pentru următorii ani din viața acestui copilaj. Vreau să-l susțin, vreau să te susțin pe tine. Haide să ne căsătorim, să formăm o familie fericită. Știți ce face Lacey? Se uită în ochii lui și îi spune: da, nu e copilul tău, nu vreau să am nimic de a face cu tine, poți să pleci. Nu e copilul tău. Du-te, spoiler alert, era copilul lui. Și era 100% sigură că era copilul lui, pentru că era singura persoană cu care întreținuse relații intime. Lacey se întoarce la dădăcit copii cât încă era gravidă până pe 3 decembrie 2008, când naște un băiețel pe nume Garnet. Cred că e prima dată când aud de numele ăsta Garnet. Dar da, Garnet se naște și de aici începe coșmarul. Lăsați-mă, vă rog frumos, să mă pun mai bine pe acest scaun, pentru că nici măcar nu l-a ridicat pe Boris, nici măcar nu mă obosesc, știți ceva. Garnet se naște. La 2 zile după ce Garnet se naște, ghiciți ce face Lacey? Îl duce disperată la spital să le spună că are convulsii, nu mănâncă, vomită în continuu, ceva este în neregulă cu fiul ei. Așa că doctorii, bineînțeles, să-l iau, îl examinează, tot felul de teste, perfuzii. Ce se întâmplă cu acest nou născut? 2 zile. Nimic, era perfect sănătos. În următoarele 6 săptămâni, în fiecare zi, Lacey se ducea la spital cu acest băiețel în brațe, spunând că ceva este în neregulă cu el. La un moment dat a început să spună că are probleme cu urechile. Are infecție la urechi. Cum știi tu că un băiețel de câteva săptămâni are o infecție la urechi? Și faza cea mai importantă din toată această poveste, bine, nu e cea mai importantă, cea mai frustrantă chestie din toată această poveste este că de fiecare dată când acest băiețel ajungea la spital, ajungea în fața
doctorilor, în fața pediatrilor, doctori pediatrici, în fața doctorilor, Lacey făcea poze la fiecare răhățel mititel, dar la fiecare, când îl punea în mașină, când ajungea la doctor, când avea puse perfuzii, Lacey, click! Pe MySpace. Băiețelul meu a ajuns din nou la spital, vă rog frumos, rugați-vă pentru noi. Băiețelul meu, lumina ochilor mei, Garnet G, a ajuns din nou la spital, vă rog foarte mult, dar eu nu am copii. Am 2 pisici însă și vă zic cu pisici. Eu, dacă pisicile mele ar păți ceva și ar trebui să mă duc la veterinar, ultimul lucru pe care l-aș face e să fac poze și să le pun pe internet. Dar rămite un copil. Trece vreo lună jumătate în punctul ăsta, este ianuarie 2009. Și Lacey începe să spună că lui Garnet îi curge sânge din urechi. În continuu spune că el vomită, că nu mănâncă absolut deloc. Și se duce din doctori în doctori care încep să fie suspicioși de această femeie pentru că acest băiețel este 100% sănătos. Dar problema era că de fiecare dată când Lacey posta o poză, tot mai mulți oameni o întrebau care este problema, se rugau pentru ea, îi trimiteau tot felul de mesaje, îi comentau, îi dădeau like-uri, adică, măi, pe la urmă vorbim despre un băiețel care are doar câteva luni și este bolnav. Nu am vrea niciodată să-i se întâmple nici celui mai mare dușman așa ceva. Sărind din doctor în doctor, unul întreg la minte ajunge la concluzia că Lacey s-ar putea să sufere de Munchausen by proxy. V-am zis la început ce este această boală psihică, o boală... am văzut atât de multe cazuri și am văzut atât de multe filme cu Munchausen by proxy. Mi se pare o boală teribilă, pentru că nici măcar să zici, nu știu, oamenii care care fac rău, da? Oamenii care fac rău de obicei este din cauza banilor sau din cauza răzbunării. Aici nu este nici vorba de bani, nici de răzbunare, e efectiv vorba de egoism, de narcisism, de faptul că ea, prin intermediul acestui băiețel care este perfect sănătos, da, îl face să pară bolnav și așa primește atenție. Toate astea doar pentru atenție. Și faza este la Munchausen by proxy că de obicei persoana care are grijă de pacient, să spunem așa, pare atât de iubitoare și atât de bună la suflet. Exact ca mama lui Gypsy Rose Blanchard. Doar că la Gypsy Rose Blanchard a avut tot o întorsătură așa la 180 de grade. Iar Lacey realizează că acest doctor a diagnosticat-o cu această boală psihică și ce face Lacey? Se duce la un alt doctor și se duce la un alt doctor și ajunge la unul tâmpit. Iertați-mă, un doctor tâmpit care îi crede toate balivernele, crede absolut tot ce zice. Deși a făcut aceste teste și a văzut că acest băiețel este întreg, da? Este complet ok. Acest doctor este de acord să îi facă o operație. Nu am reușit să găsesc termenul nici în engleză, nici în română. Este o operație care face o chestie la esofag și practic îl împiedică pe Garnet în a mai vomita vreodată în viața asta. Și voi doar imaginați-vă că voi vreți să vomitați și nu puteți niciodată pentru tot restul vieții. Teribil, mi se pare teribil. Asta s-a întâmplat când Garnet avea doar 4 luni. Trecem mai departe încă 5 luni, Garnet are 9 luni și Lacey reușește să convingă un alt doctor să îi facă o altă operație, nici operația asta nu știu cum se numește, dar practic să îi atașeze un tub de alimentație. Un băiețel de 9 luni perfect sănătos care are nevoie de un tub de alimentație, acel tub care este lipit de stomac și ești hrănit cu ajutorul unei pungi prin acest tub direct în stomac. Băiatul ăsta putea să mănânce cu gura liniștit. Avea toți dinții în... Bine, nu chiar toți dinții, că era un copil mic. Avea dinți în gură, putea să mănânce liniștit pe gură, putea să înghită liniștit. Nu vomita, nu avea nicio problemă, nu refuza mâncare și ce să vedeți, la un moment dat, niște prieteni l-au văzut pe Garnet cum încerca să mănânce, încerca să ia o bucățică de mâncare, moment în care Lacey s-a întors la el, i-a dat o palmă, i-a luat mâncarea din mână și l-a pedepsit că a încercat să mănânce. Lumea din jurul ei a început să fie suspicioasă, doctorii din jurul ei au început să fie suspicioși, refuzau să-i mai dea orice medicație acestui băiețel și ce a făcut? S-a mutat din Atlanta în Florida la bunica ei, pentru că a rămas fără doctori și pentru că oamenii din jurul ei au început să pună întrebări. Și dați-mi să vă mai reamintesc din când în când că eu cât vă povestesc toate lucrurile astea, Lacey face poză la orice răhățel, la orice internare în spital, la orice lucru, postare. Astăzi mergem din nou la doctor, yay! Astăzi este Crăciunul și Garnet se simte rău, yay! Rugați-vă pentru noi, like, comentariu, ești ok, e totul bine, ne rugăm pentru el.
Are you for real? Ani continuă. Într-un an de zile, vreți să știți de câte ori a fost internat Garnet la spital? Internat în spital de 23 de ori. Adică aproape de 2 ori pe lună. Internat la spital. La un moment dat s-a confirmat că Garnet al nostru are o infecție la urechi și că are timpanele perforate. Nu putem să dovedim că aceste timpane nu au fost perforate de Lacey însăși, dar nu putem să negăm. Garnet are 2 ani de zile în punctul ăsta. E o chestie care, pe lângă Facebook, stați să mă pun mai bine, pe lângă Facebook, pe lângă MySpace, Lacey a trebuit să își deschidă un blog care se numește Garnet's Journey, dacă nu mă înșel, și este un blog cu parcursul vieții a lui Garnet, da? Cu, nu știu, primul Crăciun, prima masă a recunoștinței, primele lucruri, da, din viața lui. Vreți să știți despre ce este vorba în acest blog? Despre cum tatăl lui Garnet, pe nume Blake, primul ei, nu cred că a fost primul iubit, primul bărbat cu care s-a întâlnit ca să încerce să rămână gravidă, da? Blake, cel ofițer cu care nu a întreținut relații intime. Blake, tatăl copilului care a murit. Și a început primul Crăciun fără tata Blake, Daddy Blake, ok, sună mai bine în engleză. Primul Crăciun fără Daddy Blake, primul Thanksgiving fără Daddy Blake. Astăzi ne-am dus la înmormântare și am plâns după tati. Eu cred că fata asta, cred că oamenii s-au plictisit să tot vadă că acest băiețel este bolnav, da? Și s-au rugat destul pentru el și acum ea, văzând că nu mai primește atât de multă atenție, a zis, da, nu, trebuie să mai inventez chestii și ce altceva să inventez decât faptul că tatălui Garnet, care nici măcar nu-i tatălui, a murit. Acum trebuie să înțelegeți că Lacey este o văduvă și are un copil bolnav. E teribil ceea ce se întâmplă și ajunge să intre pe acest... Mi se pare... Știți ceva? Asta mi se pare relativ amuzantă toată treaba asta. Bine, până într-un anumit punct, ok? Lacey intră pe acest grup de mame pe Facebook, da? Grup de mame. Și acolo începe să se plângă cum ea este această văduvă și are acest copilaj care este lumina ochilor ei și ar vrea să își mai facă un alt copil. Vrea să mai rămână însărcinată. I-a plăcut enorm să fie gravidă, iubește copiii, mai vrea un copil. Singura problemă este că nu găsește un partener, nu găsește un bărbat cu care să se culce. Și ce face una din mame? Foarte bună la suflet, îi oferă să o lase să se culce cu soțul ei. Lucru pe care îl și face. Se culcă cu soțul acestei mame de câteva ori, ca după această mamă să realizeze wait a damn minutes, îmi retrag cuvintele, dăm soțul înapoi și, din fericire pentru toată lumea, Lacey nu rămâne gravidă. Și, în al doilea rând, cât de greu e să găsești un bărbat care ar vrea să întrețină relații intime cu tine ca să poți să faci un copil. Deși mă îndoiesc că nu prea găsești un bărbat care să fie de acord să te lase gravidă. Anii trec, ajungem în 2012, Garnet are 4 ani de zile. Lacey, bineînțeles, continuă să-l ducă la spitale și la doctori, bineînțeles, continuă să posteze poze și cam asta este perioada în care doctorii încep să îi sugereze să îi scoată tubul de alimentație. Pentru că, ce să vedeți, Garnet nu are nevoie de el. Poate să se alimenteze singur, prin intermediul gurii. Dar ce să vedeți, Lacey refuză. El nu are nevoie de el. Nu vrea să mănânce. Are nevoie de acest tub și din nou se mută în New York. Se mută în această comunitate. Este un fel de sătuc, să spun așa, colonie. Este un sătuc retras, unde oamenii mei își procură resursele singuri. Își cresc mâncarea singuri, da, au diferite ferme. Își procură hainele singuri și pe lângă treaba asta sunt vegetariani. Iar Lacey era foarte intrigată de această treabă pentru că oamenii mei aveau medicație naturală, adică medicamentele lor nu erau medicamente, erau pur și simplu, mâncau foarte sănătos și vegetarian. Așa că Lacey a început să-l pună pe Garnet pe această dietă vegetariană. Și acum n-a încercat să-l vindece prin intermediuri naturale și bineînțeles că posta peste tot: hei, știți, am ajuns aici la fermă și lui Garnet chiar îi plac sandvișurile vegetariene, adică nu-i vine să vomite. Da, și când s-a mutat în această comunitate, a început să anunțe pe toată lumea cum băiețelul ei este extrem de bolnav. Și oamenii mei, vă dați seama că încă nu-l văzuseră pe Garnet. Și încercau, nu știu, să-și imagineze cum arată acest copil în momentul în care îl vor vedea pentru prima dată, da? Acest băiețel firav, fără chef de viață, un băiețel bolnav. Iar prima dată când l-au văzut, au văzut acest băiețel plin de viață, sărea în sus în jos, era totul bine și frumos. Dar nu, acest băiețel suferă de Crohn și de boală celiacă. Da, exact aceleași boli pe care le-a avut și tatălui Lacey. În punctul ăsta, Garnet are din ce în ce mai multe convulsii. Și bineînțeles, aflându-se într-un oraș nou, începe să ia fiecare doctor la rând. Se vede că mâinile
enervează cazul ăsta? Știu că toate cazurile mă enervează, dar cazul ăsta m-a enervat la culme. Mai ales că aici vorbim de anul 2002. Da, tragedia în sine s-a întâmplat în 2014. Adică 10 ani în urmă. 10 ani e destul de mult, dar nu este atât de mult. 10 ani în urmă e efectiv o aruncătură de băț în spate. Eram în viață când s-a întâmplat cazul ăsta. Ok, hai să ajungem la momentul tragediei, că cred că m-am plictisit de acum. Garnet are 6 ani, este 2014 și în mijlocul nopții Lacey o sună pe prietena ei foarte bună. Numele prietenei este Una. Iar Una are mașină, Lacey nu are mașină în punctul ăsta. Și o sună pe Una disperată și îi spune: Una, Garnet are niște convulsii, este extrem de grav, te rog frumos, vino și ajută-mă ca să-l duc la spital. Una, bineînțeles, prietenă foarte bună, se urcă în mașină, conduce foarte repede către Lacey acasă și în momentul în care intră pe ușă, vede o Lacey foarte calmă care împacheta niște bagaje pentru mers la spital, pentru că ea știa deja că o să fie internat pentru câteva zile bune, da? Și Una e ceva de genul unde e Garnet? Nu ai zis că are niște convulsii, trebuie să-l ducem repede la spital? Iar Lacey e ceva genul: da, e în cameră, gata, mergem. Când Una intră în cameră, vede că Garnet este legat de tubul de alimentație și acest tub de alimentație are o pungă la sfârșit. Și această pungă are un lichid alb înăuntru de parcă e lapte. Spoiler alert, nu e lapte, vă zic imediat ce este, dar Una știa că Garnet al nostru e de fapt la această dietă vegetariană, adică acum mănâncă sandvișuri vegetariene. Ce s-a întâmplat? De ce e înapoi pe tubul de alimentație? Vă zic imediat, dar practic Una conduce repede către spital. Foarte repede către spital. Garnet în spate, care aparent se simte foarte rău. În punctul ăsta arăta foarte sănătos, nu știu cum să vă zic, dar aparent se simte foarte rău, a avut niște convulsii, trebuie să ajungem repede la spital. Iar Lacey, pe locul din stânga, vreți să știți ce făcea? Care era preocuparea ei în momentul ăla? Să facă poze. Hei! Am drums pe spital, da. Garnet se simte din nou rău, rugați-vă pentru noi. Ajunși la spital, bineînțeles că doctorii au început să-i facă diferite teste lui Garnet. El nu era neapărat în apele lui, dar i-au făcut toate aceste teste și ce să vedeți, totul era bine, mersi, nu avea absolut nicio problemă, însă totuși îl internează, îi pun perfuzii și îl țin la spital pentru câteva zile. O să fac o mică paranteză și să vă zic că prin aceste teste s-a făcut testul de a afla nivelul de sodiu din sânge. Și nivelul de sodiu era de 140, care, dacă nu știți limba doctorilor, cum nici eu nu o știu, 140 este perfect normal. Orice peste 160 este fatal, dar 140 este perfect normal, da? Închidem paranteza. Trecem mai departe. Putem vedea pe camerele de supraveghere cum Lacey avea grijă de Garnet pentru următoarele zile, da? Se punea lângă el în pat, se juca cu el, tot era bine mersi, iar Garnet, din acest copil vioi, a ajuns ca într-un punct Lacey să îl ia, să îl ducă la baie. Și când s-au întors de la baie, Garnet se simțea foarte rău. Se apropia ziua externării, dar Garnet arăta de parcă vrea să vomite. Și vă zic eu că nu putea, pentru că trecuse prin acea operație când avea doar 4 luni, ca să nu poată să vomite. Bineînțeles că doctorii se repezesc către Garnet și îi fac din nou teste. Și de data asta totul era bine mersi, la fel ca înainte, în afară de nivelul de sodiu din sânge, care de la 140 a ajuns la 182. Orice peste 160 este fatal. Este imposibil ca acest băiețel să fie ajuns la acel nivel fără ca cineva să îi fi dat ceva sare. Sare, efectiv, sare de masă, orice care conține sare, sodiu. Și când doctorul a auzit că nivelul de sodiu este 182, s-a întors la celălalt doctor și a spus: e imposibil, mașinăriile noastre sunt stricate. Nu are cum să fie 182. E imposibil. Sodium 182. 182? 182. No, then you need to repeat it. Okay? That's impossible. Pentru că acest nivel de sodiu poate fi fatal, automat Garnet trebuia să fie externat și dus cu elicopterul către un spital specializat, un spital de pediatrie, care să îl bage în operație, să-i facă mai multe teste, să îl ajute, ca nu cumva ca acest copil să rămână fără suflare. Ăsta este punctul în care doctorii o lasă pe Lacey acolo și îi spun: orice faci, nu îi da absolut nimic, nu îi da apă, nu îi da mâncare, nu îi da absolut nimic, pentru că orice schimbare poate fi fatală pentru acest băiețel. Doctorii ies, o lasă pe Lacey, după care se întorc înapoi să îl ia și să-l externeze, dacă să-l ducă în elicopter, să-l ducă în celălalt spital, etc. Vă dați seama, toată lumea este foarte grăbită, pentru că orice secundă contează. Și în momentul în care scot patul afară, observă că pe jos era o sticlă de apă goală. Eu nu zic că Lacey a fost cea care a lăsat sticla de apă goală acolo și că i-a dat apă lui Garnet ca să-l facă să se simtă mai rău, dar asta spun. Sunt sigură că Lacey a dat apă ca să facă situația din rău în și mai rău. Dar bineînțeles, Garnet este trimis către celălalt spital. Bineînțeles că Una este
poveste cu Lacey în punctul ăsta, dar încearcă să o ajute, să-i fie aproape, este o prietenă foarte bună, iar cât timp acest băiețel este dus la celălalt spital, dar Lacey cu una stau în sala de așteptare. Vrei să ghiciți ce face Lacey? Vă las pe voi? Hai că vă las pe voi. Da, făcea poze și le posta. Fiul ei e pe moarte și ea face poze și le postează pe Facebook. Atâta pot să vă zic că rugăciunile oamenilor nu au funcționat, pentru că la nici 24 de ore după ce Garnett a fost dus la acest spital, a intrat în moarte cerebrală și atât, a intrat în moarte cerebrală. Aia a fost pentru el, din păcate. Mă vedeți că sunt frustrată și țip și, nu știu, mai fac o glumă pe aici, pe acolo, dar efectiv e un caz foarte, foarte teribil. Vorbim despre un băiețel de 6 ani care era perfect sănătos și această femeie l-a îmbolnăvit groaznic și problema este că doctorii, știind că este imposibil să ajungi la un nivel de sodiu atât de înalt, fără ca, nu știu, cineva să-i fi dat sare, era clar că cineva l-a omorât pe acest băiețel, cineva l-a otrăvit cu sare pe acest băiețel și pe listă aveau un singur suspect și aia era mama lui, Lacey Spears, mai exact. Bineînțeles că autoritățile sunt chemate și se duc direct acasă la Lacey și găsesc acolo 2 tuburi întregi de sare goale și pe lângă găsesc această pungă cu apă care arată a lapte, este apă albă, să spunem așa, și se descoperă că această apă este de fapt apă cu sare. Cele 2 tuburi de sare i-a dat să mănânce acestui băiat prin tubul de alimentație, deși el nu avea nevoie de tub de alimentație. Și ce să vedeți, una a ieșit în față și a spus că, una prietena ei, una a ieșit în față și a spus oamenilor că atunci când a plecat de la spital, da, când a lăsat-o pe Lacey singură, Lacey s-a dus la ea și a rugat-o să se ducă acasă să arunce acea pungă. Doar că ei s-a părut ceva suspicious și nu a făcut lucrul ăsta și a lăsat punga acolo pentru autorități să o găsească. Vreți să vă spun reacția lui Lacey când a aflat că fiul ei a murit de fapt și de drept? Doctorii s-au dus la ea și au așteptat, nu știu, o reacție colosală, să cadă pe jos, să plângă în pumni. Vă dați seama, fiul pe care îl iubea atât de mult a murit. Vreți să știți ce reacție a avut Lacey? Da, aș vrea și eu să mă duc în cameră la el să-l văd și în momentul în care ajunge în cameră face poze și le postează pe Facebook. Doamne, dă-mi răbdare că dacă îmi dai putere, eu mor. Bineînțeles că polițiștii încep să se uite prin fișele medicale ale lui Garnett și nu numai ale lui Garnett, dar și ale lui Lacey și descoperă că acum vreo 5 ani de zile niște doctori au avut niște suspiciuni cum că această femeie suferă de Munchausen by proxy. Bineînțeles că este arestată și de aici încolo v-ați dat voi seama, ne-am dat cu toții seama, autoritățile la rândul lor și-au dat seama că această femeie este 100% vinovată. Lacey s-a bătut cu pumnul în piept și a spus: eu nu sunt vinovată de absolut nimic. Eu mi-am iubit băiatul și doar spitalul este de vină pentru ceea ce s-a întâmplat. Eu nu i-am făcut absolut nimic și nu vine să cred că voi puneți vina pe mine când eu am avut atât de multă grijă de acest băiețel, de propriul meu copil. I never poisoned him with salt. Then why is the sodium level so high? You would have to ask the hospital that. O altă treabă care s-a descoperit și, sinceră să fiu, eu nu înțeleg cum oamenii ăștia sunt atât de tâmpiți. Lacey, la spital, în timp ce avea grijă de băiatul ei care era internat, da, și suferea groaznic, căuta pe Google, asta înainte să afle că nivelul de sodiu este foarte ridicat, căuta pe Google următorul lucru: care sunt pericolele unui nivel de sodiu înalt în sânge? Și care sunt pericolele unui nivel de sodiu înalt în sânge la un copil? Asta înainte să afle că nivelul de sodiu era mult prea ridicat. Dacă asta nu strigă vinovată, nu știu ce strigă vinovată, sinceră să fiu. În aprilie 2015, bineînțeles că a urmat un proces și pentru că această femeie a fost diagnosticată cu această boală psihică, da, Munchausen by proxy, a primit doar 20 de ani în închisoare și are dreptul la apel în 2034. În ziua de astăzi are doar 37 de ani. Aveam impresia că era o leacă mai bătrână, dar nu. Faptul că acest caz este atât de recent și femeia mea n-are nici măcar 40 de ani, a făcut și un interviu la un moment dat pentru 48 Hours. Am încercat să-l găsesc, am găsit destul de multe secvențe, să spun așa, o să vă las câteva linkuri în descriere, dar practic în acest interviu aparent era foarte narcisistă și începea să spună cum nu înțeleg cum voi mă învinovățiți pe mine, că eu am făcut toate lucrurile astea și eu și nimic despre băiatul meu sau nu, eu am avut grijă de băiat. Era mereu foarte egoistă, foarte egoistă, foarte narcisică, nu știu care este termenul, cred că narcisică e termenul corect, deși nu sună bine în capul meu. Narcisistă, da, iertați-mă. O femeie teribilă. I took him to the hospital for help.
If I had wanted to harm him, why would I take him to a hospital seeking help? I didn't hurt him. Nu înțeleg cum se poate bucura în aceste, nu știu, în aceste rugăciuni ale oamenilor pentru băiatul ei să se facă mai bine când băiatul ei este perfect sănătos. I'm sorry. That was it. Atât a fost acest caz. Iertați-mă de nervi și de frustrare și de Boris care e pe jos acolo și mai văd în când o lumină care lucește. Trecem peste al doilea caz pe care îl filmez astăzi. Cred că e o mare prostie. Nu pot să filmez două cazuri într-o zi. E teribil ce se întâmplă. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok și Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Vreau să vă aud părerea în comentarii. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici. Doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet. Apreciez foarte, foarte mult. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share și tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal de YouTube. Apreciez din suflet că a stat aici cu mine până la sfârșit, iar până trauma viitoare. Stay safe. Avem camera care este pregătită. La unde eu mai pun? Hai că-l las aici sus. Nu, că arată bine acolo. Să cercească atenție prin persoana de care... Să cercească atenție